Astăzi ținem un moment de reculegere pentru BMW Seria 3 și toate lucrurile pe care modelul 2023 nu le mai are. Dar despre toate astea în videoclip. Înainte de asta, nu uita, dacă ai nevoie de o mașină pentru un weekend, un city break sau orice, intră pe mașini la cheie.ro, de unde poți închiria mașini 100% online de la proprietari verificați din toată țara. Sau dacă ai o firmă de rent-a-car și vrei să crești business-ul, vrei să crești vânzările sau să ai tot managementul firmei într-un singur loc, dă-le băieților de la Mașini la Cheie un mesaj, ai link-ul în descriere. Sunt super băieți, sprijină canalul, la fel cum și-l voi sprijiniți printr-un like și un subscribe. Hai, BMW Seria 3, care a pierdut multe. Mașini cu Luci Popa începe. Salutare tuturor haterilor mei prezenți pe canalul tău, mai ales lăsați liberi în rubrica de comentarii. Eu zic să nu comentați. Ia uite-l, bă, Mihai, bă, fii atent aici, bă, fii atent aici. Mie BMW România nu-mi dă mașini. Foarte bine. Dar cu toate astea, foarte bine. Ia uite, noul BMW Seria 3 pe care nu l-au testat mulți jurnaliști. Așa că nu contează că nu-mi dă mie BMW România mașini, vin BMW-urile la mine, bă, băiatule, bă. Aici la noi la Craiova, mi-amintesc câțiva ani în urmă, când niște jurnaliști celebri probau în Dubai noua Seria 7 cum merge din telecomandă, aici în Craiova cu o zi înainte cineva o proba la o spălătorie. Da, și la 2 zile după ce am filmat eu în showroom, că nici măcar nu erau, da, Seria 7-urile noi, era una în Craiova. Cu numere de Ungaria. Cred că avem și i7. Era 740 de, dar i7 e tot. i7 e acum varianta electrică de la Seria 7. Eu tot cred Seria că avem 7 una aici în Craiova. Da, sigur avem, oricum. Sigur avem. Ia uite-l. Ce cod are asta? G20 LCI. Life Cycle Impulse. Da, lumea crede că vine de la Life Cycle Interference sau ceva. Băi, deci în comentarii sunt tot felul de oameni care comentează de la ce cred că vine asta. Ia stai. Hai să arătăm cheia. La faruri. Asta vreau să-ți arăt. Încuie și descuie. Sau de fapt, du-te și joacă-te tu. Nu, că trebuie încuiată și descuiată ca să vezi cum fac farurile. Și despre faruri, ia, fii atent aici. Uite cum fac. Eu sunt BMW și am faruri care fac click. Da? Are și semnalizare. Da, mă, l-am văzut și da, mă, nu vrea. Da. Semnalizările sunt doar pe lateral. Fii atent, farurile standard sunt cele LED, însă acum vezi astea, lumina asta albastră, care înainte semnifica laser, nu mai, nici la șeptar, nici la trăiar. Au renunțat la ele? Au renunțat la astea și au renunțat la laser și au pus Matrix LED, băi, băiatule, eu am văzut și există un canal, al care nu mi-amintesc numele lui, care testează tipurile de faruri în comparație. Foarte bine. Și am văzut, cred că era X5-ul, așa, cu toate tipurile de far testate și ăsta LED-ul a ieșit cel mai ok în toate condițiile de vizibilitate. Dar să știi că și laserul era doar pe faza lungă și era tot un fel de LED. Așa. Ce trebuie, și încă nu știm, nu putem afla, este cum vor evolua aceste faruri în timp pe măsură ce vor fi arse de soare și vor fi folosite. Arse de folosință. Vechile faruri cu xenon, știe toată lumea că se distruge, se consumă oglinda, o peliculă de argint cu care e dată pe interior și ajungi ca din niște faruri care vedeai beton să nu mai vezi nimic. Așa e. Fii atent aici. De ce sunt culorile pe logo acum? E logo-ul de 50 de ani de M. Înțelegi? Dacă vrei sigla normală și nimeni nu vrea, adică toată lumea. Așa? Ciurubelniță? Nu. Ba da. Plătești în minus 102 euro. Nu în plus, în minus. Știi? Dar dacă îți iei parchetul M-Sport cu marea asta, și există M-Sport, M-Sport Pro, există tot felul de combinații din astea, există doar două, M-Sport, M-Sport Pro și M Technology ceva, care dacă le ai împreună dau un pachet M. Dar fii atent aici. Da, deci minus 102 euro dacă nu vrei ăsta. De ce n-ai vrea? Nu știu. Probabil că vrei BMW-ul să fie mai mare. Dar oricum, asta e siglă de colecție. Asta înseamnă că mașina e făcută în 2022. Chiar dacă e model 2023, e făcută în 2022 și are sigla asta, da? Deci orice mașină cu sigla asta e făcută în 2022. Am înțeles. Da. Așa. Sau dacă sunt cumpărate de pe AliExpress, poate fi și 99, 98. Grilă. Hai să vedem și grilă. Stai puțin. Grilă activă și acum, ia uite, au îngroșat rinichi, de fapt conturul de la rinichi, n-au pus grila aia oribilă și fii atent aici. Asta e mașină cu pachetem, doar că acum nu-ți mai dai seama că e pachetem din față. Da, îți dai seama. Nu-ți dai seama. Față de normal îți dai seama. Are grila asta, adică partea asta de aici, piano black și mare, și are niște fante aerodinamice pe lateral, dar nu mai sunt agresive cum erau la pachetele M de pe vremuri, știi? Adică acum
bă, ai putea să zici că e un seria 3 normal și seria 3 fără pachete M. Și acum nu mai există pachete luxury, etc. Există, nu, normal și M Sport, pentru că toată lumea vrea M, da. Nu mai există, toată lumea vrea M. Da. Și le-au combinat. Hai și la triple. Hai și la triple. Așa. Jante pe 18, astea sunt jantele care vin în standard pe 18 pe pachet M. Adică poți să plătești în plus pentru alte jante, dar cine nu vrea... Aceleași discuri de frână mari. Roșii, pachet de frânare M Sport, da? Care sunt frâne mai mari. Nu știu, cred că au vreo 348 de milimetri discurile pe față la sistemul de frânare M. Și pe spate la fel. M Sport, adică două sigle doar pe lateral, pe spate n-avem, pe spate la fel. Da, McPherson în față, multilink spate. Și e și X-Drive, da? Cu ambreiajul multidisc, da? X-Drive, tati, că lumea vrea X-Drive. Puțin. Da. În spate se aprind gradual discret, așa. Da. Se aprind discret, gradual așa. Bă, din câte am înțeles, n-au fost schimbate stopurile în față de preface. Apropo, tot din pachet M, da? Acest mini eleron. N-are cum. Ce n-are cum? Să nu fie schimbat. Deci o tentă de culoare. O tentă de culoare, ceva tot au schimbat, dar forma e aceeași, adică e identică. O triplă de pre-facelift se potrivește la tripla de facelift. Așa. Portbagajul nu e electric, pentru că am văzut fișa de configurație. E 65.000 de euro mașina asta, nu are portbagaj electric. Mă rog. 480 de poți trăi și fără. Litri, da. Dar uite ce înseamnă un producător premium. Ce înseamnă, bă, că... Ei, hai că aici da. Hai, taie linia. Da, uite, aici e de calitate, aici e mai ieftinache, vezi? Bă, popa. Ce, mă? Te pun să te urci în Toyota acum. Hai, mă, hai, uite acolo. Așa. 480 de litri, la fel ca la pre-facelift. Evident, lipsă roată de rezervă de 5 generații încoace. Da, și fii atent aici, la bara spate la M. Deci fii atent, e în culoarea caroseriei. Dacă ai varianta non-M, e în culoarea caroseriei. Dacă ai pachetul M și mașina e neagră, atunci nu o să-ți dai seama că e pachet M. Dar, ia uite, BMW este, da? Plastic, piano black. Ăsta se va zgâria foarte ușor, din păcate. Nu prea, eu nu prea înțeleg chestia asta. Pui metalice. piano black în zonele cele mai expuse. Mai bine puneai un negru mat. Da, bine, așa e pachetul M. Și de ce? Pentru că i4 cu pachet M e așa. Și acum eu consider că lumea sau că BMW vrea să ne pregătească pentru mașinile electrice. Uite camera spate. Și ce mai are mașina asta? Are suspensia M Sport, aia rigidă, n-are amortizoarele adaptive. 65.000 de euro plus un discount de la Bavaria, că de acolo a fost luată mașina. Și acum am voie să spun că e luată de la Bavaria, cum n-am avut voie la X1, pentru că Bavaria acum sunt prietenii mei. Și, uite, fiind benzină, are AdBlue. Etanol 5, 10 și 25%. Tara! Hofmeister King-ul, care s-a pierdut oarecum în timp, da? Trebuia să numească Giugiaro King, că cei de la Giugiaro au patentat-o pe asta. Hofmeister doar a făcut-o celebră. Și vrei să știi ceva? Aproape că îmi place cum arată. Bă, seria 3 rămâne una dintre cele mai frumoase sedanuri. Și break-ul e frumos, și cupeul, care e seria 4. Arată mai bine în realitate decât în poze. Exact, și decât în materialele video. În realitate, orică e E46, o E90, F30 și G20, toate inspiră ceva. Inspiră imaginea aia mașinii germane. Premium, performantă și dătătoare de senzații. Uite. Vrem, nu vrem să recunoaștem, ce e al lor, e al lor. Ca să facă acest coeficient de aerodinamică 0,26, da? Ce bine! Au tăiat și antena, au ciobit și antena. Nu, cum se numea? Codița de rechin e puțin mai mică, e de pui de rechin. Da, e de pui de rechin acum. Avem trapă, asta e ok. Și mai vreau să mai spun. Bă, stai mă, unde e keyless-ul? Bă, nu cred. Ia vină încoa. Nu cred că n-are keyless. Nu are keyless. Nu are keyless, ești nebun la cap. Ăla era pachetul M Technology ăla. Până la urmă... Nu cred așa ceva. 65.000 de euro n-are keyless. Hai bă, dă-o în măsa. Eu nu mi-aș cumpăra mașină cu keyless, dacă mă întreb pe mine. Nu-i văd rostul. Închis, deschis, pleci de lângă mașină, te apropii de mașină, se închide, se deschide. Las-o fără. N-are dungile. Nu cred așa ceva. Nu cred. Wow. Uite în care e folia pe ecrane. Dar bine, mai avem până să ajungem la ecran. Deschide-i capota. Oricum tu mergi cu mașina asta, nu merg cu ea. Cum vrei tu. No, mă depășește complet. Harman carton, frumos. Da. Tot de 2 ori? Tot de 2 ori. Da, eu fac de 3 ori ca să fiu sigur. Ia. Cum se aude? Bine, sunt geamurile deschise. Coborât, ia. Stai să ridicăm geamurile. Dar vezi, nu coboară de tot, hop. Are protecție antiprost. Ha! Unul se duce sus, unul se duce. Păi logic că se duce, acum nu se mai închide nici, ba da. Da, dar vezi, la protecție se duce în jos de tot. Nu se duce puțin că se duce la... Ia de cuș acum. Deschid-o și de cuș. Știi ce? Sună BMW.
Sună BMW, da. E sunetul tipic de BMW. O să intrăm și la interior să vorbim despre pielea Vernasca roșie, că nu e Merino aia de top. Așa, și dă nu-i Sensateca aia sintetică. Tam, 2 litri? 2 liters. 330, 2 litri? 330, 2 litri. Vis. Așa, nu avem antifonare. Motorul, după cum se știe, am plasat undeva în spatele roților, care are și 4 cilindri. Și, Mi se pare mie să e un pic mai sus decât generația precedentă. bă, nu știu, cred că e doar capacul. Fii atent aici. Da, este B48-ul, da, cu injecție, cu Vanos, cu Valvetronic, da, cu injecție directă, cu o singură turbină Twin Scroll, Twin Power Turbo. Asta complicat. Însă, la ăsta e singurul motor care a fost schimbat între facelift și pre-facelift. Înainte de facelift producea fabuloasa putere de 258 de cai putere. Și acum? 245. Mai puțin? Da, dar același cuplu. Hai să spun de ce. Pentru că B48-ul ăsta e prima încercare a lui BMW de a atinge normele Euro 7 și la B48-ul ăsta i-au băgat galeria de evacuare direct în motor. Și la Fordul Puma. Da, astfel încât integrată în chiulasă. Evacuarea galeria să fie răcită cu apă. Înțelegi? Fiind răcită cu apă, galeria nu mai încălzește nici restul componentelor motorului și la turații înalte nu mai ai nevoie să îmbunătățești amestecul, să faci amestecul mai bogat și să dezvolte mai multe putere. Și din cauza asta e mai eficient motorul, dar nu mai produce nici puterea aia maximă de 258 de cai putere la... Ce? Da, mă, n-ai antifonare. Aia e. N-ai ce să-i faci. Așa. Și, da, ăsta este prima încercare a lui BMW pe 4 cilindri de a se apropia de normele Euro 7 și culmea, la asta n-au adăugat sistemul mild hybrid pe care îl găsești pe diesel. Și, fii atent aici, de câteva zile pe configuratorul BMW Așa. a reapărut în gamă la 42.000 de euro, atât costă. Da. 42.000 316D. 122 de cai, 2 litri diesel, 122 de cai. Superbitate. Tot ce-ți poți dori. Tot ce-ți poți dori. Mamă, deci dacă își cumpără cineva un 316 de, vă rog eu, dați-mi să-l conduc, deci mor după ăstea cu putere mică. Și am zis că... De ce să mor după ele? Moment, eu nu mi-aș cumpăra niciodată. Îmi plac la nebunie. Pentru că tot are sub 10 secunde suta. Cred că are 10,4. Nu știu, o să vedem, că nu m-am interesat încă. Însă, fii atent aici, că tot am vorbit de moment de reculegere, da? Au renunțat la Matrix, la laser, scuze. Da? Asta poți să o iei doar cutie automată. Orice BMW nu mai există manuală. Nu mai poți nici 316D, nici 318D. Deci au renunțat celebra consolă orientată spre șofer, celebra mașină dătătoare de senzații, celebra cutie de viteze care schimbă ca niciuna alta, nu mai există. Doar pe M3. Vis. Da. Au renunțat la manuală, băi. Vis. Au renunțat la manuală. După ce au renunțat la 5 ani la manuală cu ceva timp, acum poți să-ți iei manuală pe BMW. Cred că mai poți să-ți iei pe Supra, că și ăla e un BMW, pe M3-uri și pe ăștia cu tracțiune față. Adică nu prea mai pe Mini-uri. Da. Din păcate, cu galeria ta integrată în motor, mâncați aștelpile tale. Da, cu cheie de M fără keyless. Apropo, arătarea în cheia. Hai să o arătăm. Da, foarte mișto. Da, încă e cheia pe stil vechi, care are ceva greutate la, știi? Ok, M-Sport vine cu Shadowline, da, vine cu sistemul de frânare, vine cu o grămadă de chestii, însă... Punem pariu că vor reintroduce cutia de viteze manuală. Păi dacă au băgat-o pe M3, s-ar putea să o reintroducă. Nu, eu nu cred că o să o Hai să vezi. Eu nu cred. Ăștia ne pregătesc pentru automate, mă. Pentru electrice, scuze, pentru electrice. Ai văzut ce a zis directorul de la Volkswagen de curând. Terminăm cu graba asta spre electrificare și o lăsăm pe 2055. Fii atent aici. Vei suport lombar, e 123 de euro. Asta costă suportul lombar la asta. În schimb, Harman Kardon costă doar 900 de euro, ceea ce e ok. Da. Și pentru 100 de euro sau ceva, ai sistemul Hi-Fi care nu e Harman Kardon. Hai, trece în spate. Bă, nu cred că este reglat scaunul pentru mine. Ia reglează-ți-l. Ia stai totuși. Până atunci vorbesc eu de niște chestii. Uite, material moale, dar e cam tare și e cu roșu. Vezi ce material moale, dar e cam tare. Păi nu, e moale, e spumă, dar e destul de tare, așa, pare să reziste în timp. Vezi? Asta e pielea Vernasca. Pe seria 3 poți să spui așa, piele sintetică Sensatec, Vernasca care e pielea intermediară, care nu e așa de calitate, și pielea Merino care e cea mai tare. Însă nu poți să pui scaune ventilate pe seria 3. Dar nu înțeleg de ce. Bă, pot să mă dau puțin mai în față. Văd că reglajul pe înainte înapoi e totdeauna la mâna dreaptă. Da, și e tot manual, la 65.000 de euro.
Adică poți să spui scaune ventilate pe o Kia Ceed, dar nu poți pe seria 3 cu Și pachete. constat aceeași chestie. Stai mișto, dar stai drept. Da. N-ai unde mai mult. Deși mașina cred că a crescut un pic în dimensiuni, mai ales Față de F30, da. pe exterior. Are 4 metri 714 mm. Și îmi dă impresia că parcă stai, deși eu am lăsat scaunul cel mai jos acum, Da. nu mai stai chiar atât de jos. Da. Iar în spate O să vedem. nu prea o să stai. Da. Uite, pragurile M, frumos, fără chiles, așa. Da, M, tot. Seria 3, cu toate că râd eu un pic de ea, s-ar putea încă să fie cea mai bună mașină din clasa asta. Adică nu vă imaginați că gata, a renunțat la manuală. Bă, dar ia stai un pic. E loc în spate, Apa asta de unde? din natură. Din natură. E loc în spate. Uite, observ genunchiul meu drept. Bă, stai puțin, că e ceva neregulă. Hai. Pentru că nu are cum să genunchiul drept să fie mai aproape de scaun decât genunchiul stâng. Nu vreau inima ta. Uite-te puțin aici. Da, mă. Păi nu știu, bă, e problema la genunchiul tău? Sau e problema la banchetă? La banchetă e. La banchetă e. Care Asta mă în ține spate, așa. Da, te ține un pic Mă rog, așa, da. Climă în spate, mișto, 2 USB-uri, piele de Banchetă calitate. n-are parcă încălzită. Scaune de calitate. Bine, nu e piele naturală peste tot. Nu e peste tot, da. La Vernasca ai piele jumătate. Cam așa. Îmi place, nu pot, dar cu unele minusuri mari. Cu unele minusuri mari pe partea de 6 cilindri și cutia de viteză manuală. Da. Ei, ce mai poți să mai faci acum la 3 ar? Performanță, da? Deci, Dai voie să mă urc în mașină. 245 de cai, 400 Nm, X-Drive, da? 100 în 5,7 secunde, e rapidă, 250 viteză maximă. Da. So. Uite, centurile de siguranță M, care nu sunt, culmea, standard pe pachete, știi? Așa. Dar fac parte din pachetul, știi? Adică poți să-ți iei chestii M sau poți să iei tot pachetul, care sunt de fapt 3. Aha. Aceleași buzunare decupate, necapitulonate, Ca la orice producător premium. țaca. Ca la orice producător premium. Avem, uite, asta. Asta e una dintre cele mai utile dotări pentru mine personal. Pentru mine personal. Vezi că la Volkswagen ai 2, și la mâner și aici pe stâlp. Fabulos. Centuri de siguranță reglabile pe înălțime, poate data viitoare. Da, BMW Drivers Only. următoarele o să numească H, nu? Da. FG. U sau I, ceva în genul. U e deja există. pornește mașina. Iată aici. BMW Drivers Only. Ține piciorul pe frână, că mi este frig. N-ajung în poziția ta. N-ajung. Mâna dreaptă, popa. Mâna dreaptă. Ei, și-au renunțat, da? Încă un moment de reculegere, doamnelor și domnilor, pentru... De apreciat că avem buton de volum fizic. Da. Stai un pic să-mi pun centura ca să se audă Și reglaje, microfonul meu. reglaje la climă doar în acest ecran, făcut în România. Exact, domnule Popa. Așa. Să fim mândri de chestia asta. Încă un moment de reculegere. Am 2 momente de reculegere. Pentru butoanele fizice de climă la BMW, care nu mai sunt. Da. Da. Și pentru shortcut-urile de la 1 la 8 cu touch. Apărute pe E90, care erau ceva Apărute wow. pe seria 1. Pe seria 1 erau pe E90. Da, a apărut pe E90 după. A apărut la începutul 2004 pe seria 1. Dar de apreciat că întreaga aceste display-uri sunt făcute la noi în țară. Popa, de unde știu care scaun e încălzit și care nu? Că am apăsat pe roșu. Uite. Păi și care e încălzit? F puternic. F puternic. Aha, trebuie să fie G. E G puternic. Mediu, slab, oprit, slab, mediu, puternic, F puternic. Lasă să vedem când se face F puternic. Nu se poate așa ceva, nu găsesc poziția. Într-o seria 3. Dar însă la interior materiale de calitate. La chestia asta BMW nu a făcut rabat. Și totul e perfect asamblat. Nu există... Mă, ce dracu i-au făcut, mă? Nu există lufturi, nu există... Decât, bine, într-adevăr, în partea asta de jos a bordului e un plastic oarecum mai, dar și... Da, nu e moale, nu. Ba da, semi-moale. Nu avem torpedou cu cheie. Îl avem, în schimb, aici pe Popa, care încă nu-și găsește locul pe YouTube-ul românesc. Asta e. Ce faci, mă, fărând scaunul omului? Asta era, mă, maneta. Băi, vrei să mă dai scaunul mai în față?
Nu, mă, nu. E așa. Înclinarea șezutului. Păi aia se face la manevră, dai la pedală la ea. Tot eu să te învăț și cu BMW-urile ăștia. Bă, Popa, bă, ești fantastic. Da, mă, e la pedală. Ia și uite, ți-am făcut și lumină. S-a făcut cald. Foarte puternic. F puternic e... Oprit. Da, e oprit. Și dă-și tu pe 21 de grade, că murim de cald la Cilișea. Dă pe 21 de grade. Gata. Iar resetează consumul pe acolo. Hai să nu alegi mașina asta. Nu. Nu știu. Mișto. Și mișto că ăstea nu sunt piano black. Da. Haide capă, mă pierd microfonul. Băi, n-am văzut, mă zici că e împrăștiat. Nu mai vorbesc că trebuia să vin astăzi cu niște cabluri și... Nu, Popa. Ți-am făcut cadou un cablu pentru aceste microfoane care să meargă la iPhone, pe care eu am dat 200 de lei în zilele în care am avut iPhone și după aia care am scăpat de el și am rămas cu cablu. Și l-am făcut cadou acestei vedete, ca să nu mai folosim sculele mele la infinit. Da. Și mi-ai făcut o recomandare de cablu, de băț. Păi, dar nu e vina mea, cred că s-a schimbat ceva în producția bățului, că ți-am recomandat același băț ca producția bățului! Ți-am recomandat același băț ca și al meu. Înainte să plecăm de aici, da, îmi fac o poză la bățul tău, da? Trapanele, așa. Și în moment de reculegere pentru selectorul transmisiei la BMW, care acum a devenit lipsă. Ca la Citroen C4. Acum a devenit lipsă. Nu mă luau cu EcoPro. Nu te iau cu EcoPro. Nu, dă pe normal, mergi cu mașina pe normal. Confort, ăsta e normal. Așa. Și vreau să dau pe hartă, să văd pe aici. Este să rezistăm consumul. Da, avem tablou nou de bord, gata, le-am schimbat. Nu stai chestia că... Popa? Popa? Da, mă. Stai puțin pe loc. Nu are camere? Are doar de spate, n-are 360. Da, uite, fii aici. Și mașina ține minte ultimii 50 de metri. Chiar dacă n-are 360? Chiar dacă n-are 360. Foarte tare. Uite și Toyota. Deci aș ținut minte ce ai făcut tu. Poate intri în Passatul meu. 35 de metri. Și ne pune exact în poziția de unde am plecat. Păi nu ne pune în poziția de unde a plecat, ne pune de unde a venit băiatul. Știi? Deci ăla e la casă? Nu. Ne pune acolo lângă Logan. Foarte tare. Vă rugăm, reduceți viteza, gata? Foarte tare. Dar tot nu compensează lipsa cutiei manuale. Însă niciodată nu trebuie să ne bazăm pe sistemele. Deci a venit de acolo, știi? Da. Niciodată nu trebuie să ne bazăm pe sistemele astea. Nu. Bine, acum poți să-ți selectezi la așteptarul nou, poți să selectezi tu. Deci dacă tu ai locul de parcare al tău acolo, așa, parchezi tu o dată, ține minte și o să parcheze de fiecare dată acolo. Ba, mă lași. Memeleș. Volanul M-Sport, tot gros. Head-up display-ul a fost schimbat, totul a fost schimbat. Avem iDrive 8, Driving Experience Professional, avem... Ia, fii atent, vreau să încerc o chestie, să văd dacă merge. Fii atent aici. Sunt atent, Popa. Hey BMW! Hey BMW! E în română și nu merge. Fii atent, toate iDrive 8-urile au programată chestia asta cu activează grila iluminată, știi? Doar că la seria 3 nu poți să ai. Dar comanda încă e, știi, că e la toate, pun același soft pe toate, știi? E o chestie ciudată pentru că la ăștia cu iDrive 8 n-a fost făcut să fie condus cu volanul ăsta, știi? Și trebuie să intri în butoanele vechi, știi? Ca să vedem, content, te duci aici și vezi navigația, ca să ascundem consumul, vezi harta, e ca la așteptarul nou. Da. Și te duci la layout și schimbi și layout-ul, ia. Bă, dar câte astea are pe aici? Da. Da. Știi ce nu găsesc? Așa. Și totuși, deși merge bine drăcia, uite, și head-up display-ul se poate schimba. Head-up display cu navigație, cu multe chestii. Ia, dă un pic camera, acum că sunt așa, să arăt chestiile astea. Da, și îți arată head-up display-ul, uite așa. Ui! Uite așa. Head-up display, frumos, cu content diferit și dacă te duci în... Ce? Tehnologie. Omul mână caprele. Omul capră mâinile. Uite, ți-am activat astea pe aici pentru alți asistenți vocali.
Da? Păi da, e pentru Siri. Și știi ce nu-mi descoperea? Putem schimba luminozitatea? La ce? La tablou? La mai puternică sau mai mică? Trebuie. Eu nu găsesc. În fine, ia mai încearcă cu Ia stai puțin că vreau să arăt ceva. Hey BMW! Dar să ții pe buton apăsat popa, uite pe ăsta. Da, mă, știu, dar nu merge. Uite, trebuia să, dacă apeși o dată mergea. Dacă ți-ai apăsat, te duce în Siri, că așa e la BMW-uri. Uite, vezi, te duce în Siri și caută iPhone-ul proprietarului. Adică ai nevoie de telefon. Da. Fără el, ești mort. Da, și uite ce reflexii la ecranul ăsta. Asta nu-mi place, adică parcă nu e suficient de lizibil. Da, dar o parte se datorează și foliei. Adică, știi? Da. Și folia reflectă. Dar oricum destul Să sperăm că nu faptul că e făcut la noi. Nu. Ei, uite și ce faci. Te duci aici pe butonul ăsta și te duci și vezi ce vrei. Deja ai contentul pe care l-ai în mijloc aici, frumos. Da. Da? Ai layout-ul, ce layout vrei și îți apare acolo și emblema M, că de asta ți-ai luat pachet M la 3000 și ceva de euro. Acum e și abțibil, nu numai abțibil, dar ai și electronic. Da. Exact, nu numai abțibil, știi? Și poți să ți-l programezi, adică te duci la un băiat cu un laptop și ți-l bagă în BMW-ul tău fără pachet M, știi? Așa, și layout-ul, mie îmi place layout-ul ăsta mai mare. Gata. Hai să revenim la ale noastre. Că pilotezi. Direcția ușoară, frumos. Pe ce, ești tot pe confort? Toți pe confort. Da. O să trecem și pe altele, dar pe confort acum. Cutia face coasting ZF8 HP, aceeași cutie de 1000 de ani, dar e cea mai bună, deci să mă pe mine. Și încă o chestie. Încă un moment de reculegere la BMW Seria 3, da? Acum, dacă vrei să dezactivezi DSP-ul, nu mai poți, sau DSC-ul, nu mai poți să-l dezactivezi apăsând pe butonul de DSP off. Așa. Fii atent, ascultă aici. Apeși pe el, nu se întâmplă nimic, da? Apeși pe el, încă o dată, și te duce în modul de tracțiune DSC off, ceea ce înseamnă că tu, da, trebuie să faci, adică vrei să te duci repede, să-i dai, să-i nu știu ce, întâi te duci la asta, după aia apeși pe DSC off. Nu-l scoate totuși. Nu-l scoate, îl pun pe tracțiune. Lasă-l on și pe stabilitate, că e mâzgă pe jos. Da, mă, da, avem cauciace. Nu vă zic ce cauciucuri avem în schimb. Michelin, Pilot Alpine 5, exact. Noi. Bă, motorul răspunde bine, de ce să mint? Răspunde bine, laturații joase, e destul de așa. Și uite. Asta nu are dezactivare cilindri, nu? Nu, dar uite o chestie, dacă te duci pe layout-ul ăsta, nu-ți mai apare turometru, îți apare 100% din putere, cale electrice. Ceea ce mi scala Rolls-Royce, scala ce vrei tu. Ei, dacă te duci aici, la layout, îți apare turometru. Dar mie nu-mi place, eu nu vreau să am layout-ul ăsta cu acele mici, pentru că eu nu văd în bord de ele. Lasă că mai vii tu mai târziu cu o mașină care chiar nu se vede deloc în bord. Se vede foarte bine în bord. Din spate, de unde? Se vede. Deci ce mișto e. Da. Am văzut. Da. Ia. Bă, să știi că are ceva cu laturații joase, deși au rămas 400 Nm ca la 330 Dacă vechi. vrei să o alergi pe partea uscată, nu o alergi pe aici. Da, mă, și ai văzut că traseul în sus e uscat, poți să o alergi pe acolo, pe aici, lasă-o normal. Bine. Uite, silențioasă. Bravo. Frâne de BMW. Frâne de BMW. Vezi, contează dimensiunea mare a discurilor, mai ales la discuri mari pe spate. Da. E chestia să și răspundă bine. Uite, apeși ușor și mașina frânează. Dacă apeși un pic mai tare, gama asta între apeși puțin și apeși tare necesită un pic de obișnuință, mai ales pe ce mergi cu Astra Geo. Bertone. Opelul e renumit pentru frâne și în prezent și în trecut. Da. Sport Plus, Sport individual, poți să-i configurezi individual, hai să-i lăsăm pe Sport Plus. Dacă vrei să treci cutia pe manual, ciuciu. Apropo, vreau să testez o chestie. Lasă-o pe Comfort sau EcoPro. Hai, lasă-o pe EcoPro. Vreau să testez o chestie. Da? Au lansat-o pe seria 4, e modul sprint și vreau să văd dacă acum a ieșit pe seria 3. Deci mergi frumos, da? Mergi frumos, ești treapta, Dumnezeu știe că nu-ți apare aici. Și vrei să faci o depășire, da? Ți-ai apăsat pe padela de retrogradare. Da. Ți-ai apăsat sprint mode. Că e mâzgă pe jos, popa. Mă, că nu e mâzgă. Ei, ți-ai apăsat pe sprint. Uite cum a plecat, ai văzut, da? Da. Ei, și pe sprint, indiferent pe ce mod ești. Popa. Calmează-te. Drecu. Dar vrei să știi care e chestia? Ea e pe sprint pe EcoPro. Ce înseamnă că direcția e ușoară. Potolește-te. Păi, dar trebuie să-și revină ea din sprint. Păi cum nu-și revine din Nu știu cum își revine din sprint. Păi dă-i minus. Stai că dau cutia pe drive, EcoPro, gata. Bă, ce s-a dus, ești nebun la cap.
A, și în modul sprint ai și sunet în box. Ca la sport. Modul sprint. Bine că are modul spring. Spring. Da. Păi și când pot să-i dau? Sus, unde este uscat. Bine, mă, bine. Ai văzut cum schița pe aici? Da, dădea să plece un pic. Păi bravo! Da, da. Da. Mâzgă, iarnă și BMW. E același lucru de 50 de ani. Mâzgă, iarnă și BMW. Cum era aia? Bine, asta îți va tăia toate chestiile la cea mai mică. Da. La cea mai mică. Camioneteară nu mă lăsa să mă joc un pic cu ea. Bă, și direcția vreau să e moartă. Adică, ok, decât e asta, e să o pun pe Sport Plus, că vreau să văd dacă se întărește artificial. Da, se întărește artificial, se întărește degeaba, că n-ai mai mult feeling în ea, doar că devine un pic mai... Și se aude evacuarea. Care e în boxe. Nu, de tras trage, n-ai ce să faci. O să-i facem și un 0-100, o să facem de toate. Uite ce se duce focusul. Bă, deci fii atent aici. Ai văzut cum ți-a făcut? făcut? Să alunecă, da. Păi eu ce spun, eu vorbesc prostii de aici din dreapta, popa, tu ai văzut cum alunecă. Deci ce e acum pe jos e mega înșelător, mâzga asta. Ia, pedala de frână nu, ia ce... Ba nu, se întărește un pic. Răspunde un pic mai repede acum. Apropo, știi o chestie, la mașinile noi, dacă dai cu piciorul în frână, așa, te înfigi în el. În momentul în care ai atins pedala, frâna știe. Până să ajungi tu cu piciorul la capătul cursei de frână, ea deja s-a întărit. Deci dacă tu frânezi normal, pedala e moale. Dacă tu te înfigi în ea, devine tare instant. Instant! Oricum, se vede că e sunet în box, e artificial, asta nu e evacuare, nici să vă bați. Dar e un sunet reușit. Destul de reușit, da. Uite, și suspensia asta rigidă M Sport e ok. Ia, dacă îi dai în Sport, du-te în Sport și dai configuri individual. Of, și ce vrei să-ți fac aici? Vreau să văd direcție, propulsie, transmisie, dar n-are amortizoarele. Mai bine că nu le are. Atât. N-are și amortizoarele adaptive. Lasă un Sport Plus. Ui! Ce tare e mașinuța. No, deci rămâne o mașină foarte dătătoare de senzații în Vreți să știi care e continuare. chestia? Asta este singura mașină de care ai nevoie. Problema e că, în moment de reculegere, pentru toate lucrurile bune care au fost bune la BMW vreodată. Butoanele, da, farurile cu laser, Transmisia manuală, motoarele cu 6 cilindri. Motoarele cu 6 cilindri, climatizarea. Dar asta ce mai are și asta cu 6 cilindri? Are, da. M340i, 330D și M340D. Atât. Apropo, are și cu 3 pistoane? Nu mai are, F30 oameni. Mă mir. Bine că nu mai are cu 3 pistoane. Hai că o întorc cu fața aia să vedem. Mergi tu în continuare, nu. Da, nu, că Te lasă-te pentru bucuri. a parca, vă rog să opriți. Nu și ce. Deci destul de plăcută și aici pe zona de pietre, nu zdruncină rău. Nu, să știi. Adică o simți, n-ai cum să nu o simți, mai ales cu suspensia asta sport, dar nu... E bine reglat, adică ai îți dă și feeling-ul ăsta plăcut, dar și nu te zăpăcești. Să am un răspuns la pedala de frână ceva mai altfel. Ce așa, asistent de marșalier, camera spate e bună, păcat că nu are camerele 360, dar puii mei, adică te duci cu ea 90.000, dacă vrei totul pe ea. Păi, oricum, modele BMW sunt renumite pentru chestia asta, dublarea prețului, dacă nu chiar triplarea. Da. De la modelul de entry level la Entry level-ul e 42.316D cu automată. Și asta are și cutia sport, da, cu padele, Steptronicul Sport, pe care nu poți să o pui pe 316D, întâmplător. Uite, e moartă pe EcoPro. Dar ce altfel răspunde. Dar se vede că e gândită. Și uite, pe EcoPro n-ai turometru nici pe layout-ul ăsta, știi? Cumva. Și poziția la volan e de seria 3, adică cumva și-au păstrat-o. Bă, dar ție nu se pare că stai prea sus? Păi eu ce-ți spus că scaunul nu coboară atât de mult cât te-ai aștepta pentru o mașină din segmentul ei, pentru ceva ce le-a făcut cândva celebre, faptul că stăteai aproape pe podea. Da. Dar nu pot să spui că nu e loc în ea, e loc. E și o ergonomie plăcută. Ia, uite, la 100, e silențioasă? Este. E destul de silențioasă. N-ai cum să nu... Bă, da, parcă aud un pic de zgomot de vânt. Omenzile. Da. Dacă eu vreau pe EcoPro să văd ce turație am, nu pot să văd. Știi. Apropo, la 130 pe autostradă, uite, e rigidă, se vede că e rigidă. Știi, chiar dacă amortizează bine, răspund bine amortizoarele, da? Asuși tu mai încet totuși prin localitate. Dar vreți să știi care e chestia, că nu țineți viteza cu asta. Mi-aduce aminte de momentele când veneam eu cu BMW-ul meu pe aici, noaptea, când în 3 dimineața era liber și mă plimbam la viteze legale. Uite, l-a simțit pe om.
A simțit pietonul? A simțit pietonul că vrea să traverseze, dar nu mi-a frânat, știi? E doar alert. Cum se numește? Pedestrian alert? Pedestrian alert. Da. Interesant. Și știi? Ia uite, o aripă gri pe un BMW negru. Trăiască dezmembrarea. Lasă mai încet. Mă, că n-are nimic. Pot, mâzgă, viraj. E pe Eco Pro acum, măcar nu e pe Sport. Tata, ai viteză? E mișto mașina. Dar volanul prea mai gros. încet. Da, mă, că n-are nimic, dacă și pe Eco Pro. N-are nimic, văd ce frumos face. N-are nimic, nu. Da, mâzga asta într-adevăr, e mâzgă ca lumea. Oricum, mașina e foarte bine reglată, dar nu trebuie să abuzezi de ea. Pe condiții din astea. Tot are aproape de 50-50 weight distribution, știi? Între punți, 50-50. Are buton de auto-hold. N-are, trebuie să apeși. Uite la auto-hold, nu vezi că scrie? Unde scrie, mă? Uite-mă aici! Da. Are buton de auto-hold. Ui! Ia spune tu cum băteai tu recordul tău pe aici cu E90. Rupeam. Oricum, mașina asta o să-l bată. O să bată recordul dacă vrea. Problema e alta. Nu se mai simte la fel ca nu se simțea aia, știi? E90 a fost un fenomen. A fost. Și E46, dar E46 cumva nu prea se simtea mașină modernă. Da și nu. Bă, îți aduc un E46 cum n-ai mai văzut în viața ta? Uite un Passat din ăla la taxi. Adu-mă ce vrei tu, papa. Ăsta e unul din ălea de acolo? Pe cred că da, îți dai seama. Sau ar fi altul? Oricum, direcția rapidă, răspunde bine, dar n-ai feeling în ea. Volanul e gros. Are multe chestii bune și multe chestii rele. Mașina asta. Nu rele. Dar cred că toate care n-ar trebui să le aibă, nu că rele. Sunt niște lucruri care nu trebuia BMW să renunțe. Nu trebuia să renunțe să... Ia uite, X6, X5. Nu. Ba da, X6. Uite și tu. Eu acum am înțeles, de ce la BMW-uri nu semnalizezi. E departe de volan. Da, e departe de tine. Nu ajungi la ea. E sub aici. Hai, ia-o la dreapta, să te văd pe uscat. Sport Plus, sport individual, direcție, confort, propulsie. Sport Plus, transmisie, Sport Plus. Da? Ok. Gata, popa, ești fericit acum. Trecut-o pe manual. Mergem pe tracțiune. Nu scoate DSC-ul. Nu, doar tracțiunea. Popa. Hai mă, lasă-mă. Să știi că e uscat. Păi e uscat, dar nu, de ce să-l scoți? Și îți apare turometru în head-up display, dar nu înțelegi nimic din el, pentru că e un triunghi, e o felie de Hochland din aia de brânză topită cu ceva roșu, cu mucegai la final. Nu simți mare lucru. Hai, calcu. Nu. Wow! Vezi ce mișto se simte? Da, se simte BMW. Se simte BMW. Problema e alta. Mi-a plecat fundul, am simțit spatele că pleacă, n-am simțit nimic în volan. Păi, eu ce spun? Nimic, e moartă. Nimic. Pleacă dacă vrei. Păi, culmea. Cutia răspunde bine? Motorul? Nu o fi mașina asta un... Uite, n-ajung la padelă să schimb. În ritmul ăsta, sub 15 nu scoatem consum. Hai că mergem încet, uite. Avem o grămadă de mașini, suntem blocați în spatele lor. Da. Am mai ridicat ceața despre... Dar țineți minte, da? Modul sprint, acilișea ăla frumos. e maxim, da. Da, ți-ai apăsat pe padela de minus. Bă, dar de ce? Why? De ce nu rămâne pe manual? Cum? Unde e butonul de M de manual? De ce nu rămâne? Unde e maneta? Unde? De ce nu rămâne pe manual setat? În generațiile trecute. În trecut, un moment de reculegere pentru butonul M de la manual la BMW. Da, mai ții minte șmecheria aia, dai pe parc, din manual și făcea click, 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 clac, clac. Acum mai faci, nu. Mai faci pe drecu. Hai, calcă, că e liber de sus. Ha! Fuge! Fuge! Place! Îmi place! Îți place, hienă ce ești. Ai omorât la ea toată ziua. Da. Direcția, dacă ar fi un pic mai ok. Adevăr, cutia schimbă bine, o să facem acum 2-3 depășiri. Ce? Nimic.
După ce trecem de... Ia să mă las să merg eu la întoarcere. Bine, mă, te las. Hai că vrei și tu acum după ce... Nu că nu vreau să merg tare, că vreau doar să merg așa, să... Ce le nebunește pe femei un BMW serii A3. Mamă, uite cu ce s-a dus focusul ăla. De fapt era focus ceva, nu era ceva, cred că nu era facelift. Hai să vedem. Bun. Te-a semnalizat popa. E rapidă, n-am ce zice, dar nu mănâncă pământul, știi? Adică nu e... Nu știu, ca la Cacichician. Adică e rapidă de caii care îi are. Știi? Da, Adică sunt... 245 de e cai. corectă, știi? Gândește-te că are o tonă 670 Asta e, de kg la gol. nu e o mașină ușoară. Și se simte pe ea Plus noi în ea, solid, așa, știi? Da. Se simte cumva că se plafonează susânturații, tocmai pentru că, de la ce spuneam, cu emisii, cu noxe, cu nu știu ce, nu mai dă amestec bogat la turații mari. Ia stai puțin, hai mă un pic. Gata. Hai, 3, 2, 1, dă-i. N-are launch. Doar M340 are launch. Bun. 100. Da. Numărați voi secundele. Hai că luăm 200 până în parcare popa. Luăm 200. Luăm. Hai, oprește și du-te jos. Gata. Să ajunge cu distracția. Ești mare acum. Da, bă, îmi place. Adică și îmi place și mie. Nu vreau să mă pe mine, Doamne ferește. Că mașina e mișto, dar un moment de reculegere. Bine că nu-i cu tracțiune în față. Bine că nu e cu tracțiune în față. Atâta mai trebuia. Fuge de cur când îi dai. Adică este. Apasă pe P. De la popa. Mișto rău. Dă-mi scaunul în spate. Gata, popa, E pe sport, ia, dă-i. Bă, se aude bine, mă! Bravo! Încinsă așa cum e acum, se aude bine. Îmi dai voie să mă dau înapoi pe lucruri normale. N-are soft close. Bine, nici nu voiam să ai soft close. Bun. Cât timp tu mergi cu mașina, eu vreau să văd în ecranul ăsta care are folie și care e așa, să mai arătăm un pic de iDrive 8. Stai puțin, sunt pe sport, da? Sport plus, sport. Dă-mă doar pe sport. Doar pe sport te dau. Tracțiunea ai pus-o? Da, am dat înapoi totul. Material moare la torpedou. Autorizație de circulație Mașina provizorie. asta nu întoarce aici. Are 12 metri, are diametru foarte mare, foarte mare are diametru de acum bracaj. că nu întoarce. Da, are diametru Și foarte 6 mare. de ce a întors? Mi se pare că nici 6 nu a întors. Nu cred că a întors X6-le. Ba, Pe ce platformă cluster are? bă, Ce mă? abia că întoarce. Gata. Întoarce, nu. 12 N-avea metri e cum, 12 metri, nu. Ca la fotbal, 11 metri e 11 metri, știi? 11 metri sunt 11 metri, da? Că nu vorbesc incorect gramatical intenționat. Ia uite. USB, Apple CarPlay, pachet de cărți, mișto, un rahat, mișto. Cotieră moale, plastic tare. Oh, viața mea, chinezăria n-avea tare pe aici. Bă, vița aia de râs. Așa. Astea sunt butoane acum, vezi? Lasă-mă să mă umblă tu pe acolo, eu mă uit la trafic. Uite la trafic. Deci tu știi, Mihai, cum se vede, că se vede doar ecranul. Tu știi cum trec copacii pe ecranul ăla al tău? Reflectați. Mamă, zici că, uitați-vă la chestia asta, cum trec copacii. Bine, nu mai sunt copaci acum. Dar cum treceau. Ia să vedem. Conectare dispozitive, nu știu ce, dar previzualizare, rută, situație, trafic, adăugare widget, că poți să pui widget-uri la mașina asta. Bagă YouTube-ul. Nu poți. Da. Te duci aici la astea, iluminat interior, avem și iluminat ambiental. Ia culoare. Luminozitate, uite. Deci- Turcoaz, smarald, roze. Poți regla luminozitatea ecranului. Luminozitatea luminilor de... Nu, asta e la ambientale. Vrei pe la ecran? Când te duci la ecran. Ia aia că n-am reușit să... Eu n-am reușit să o găsesc. Partenerul nostru de preferințe, ia să. Ce preferințe ai, mă? Funcție disponibilă numai la staționare. Corect. Ecran, ia de acolo. Ecrane, boss. Panou de bord, display central. Luminozitate, e la maxim. M-aș așteptam și un pic mai... Nu, e folia, mă. Folia. E folia. După ce stă folia, nu o să mai reflecte atât de mult, că acum nu se vede nimic în ea. Știi
Știi ce constat? Ce constați? La volan. Răspunde bine, ca la așteptat. Nu. E bine, ecranul. Da. Stai un pic strâmtorat așa în zona de jos. În dreapta ai altfel la ergonomia. Ai dreptate, am E simțit un și eu pic chestia mai... asta. Nu ai prea mult loc și uite-te dacă o filmezi tu, ia încearcă să filmezi la mine. Așa. Încearcă să pui camera în fața mea spre mine aici, așa. Uite-te, atenție, la umărul meu, care va veni în stâlp la anumite viraje. Aha. Adică, Vrei să știi care e chestia? mică rău. Astea E sunt mică scaunele sport, nu sunt scaunele M Sport. Știi? Dar pentru ele mai plătești în plus 1000 de euro. Aici e o mare problemă. Asta, la drumul nu te va nebuni. Felul ăsta în care stai cu mâna în coaste cumva. Da. Adică e pentru de ăștia mai slim, așa ca tine. Piticul de mine n-a simțit asta. Cred că poți să conduci de pe locul din spate. Dar e o mașină impresionantă, să știi. Și e bine că BMW își păstrează standardele astea, nu... Adică senzația de lucruri de calitate e peste tot, în afară de micile astea zone pe aici, care chiar nu înțeleg de ce au pus plasticul ăsta aici. Apropo, vezi că nu scrie airbag pe bord, scrie aici, pe gura de ventilație, de acolo iese airbag. Zici? Da. Au găsit o soluție din asta ca să nu mai schimb planșa de bord în caz de accident? Posibil, nu știu, cred că tot se rupe planșa, dar se rupe în zona aia. Da, așa, aici ai scurtăturile, dacă dai swipe în jos, ai scurtăturile, dacă dai așa, ai dezactivare ecran. Doar ăsta, central. Ei, și când pornește luminositatea vine gradat. Poți să-ți mai pui multe chestii pe mașina asta pe care nu le are. Apropo, temperatură, ulei ceva, nu. Doar apă. Un indicator aici. Doar apă, ia stai puțin. Status automobil, asta este. Nivelul ulei, check, operațiuni service. Și atât. Da. Și mai era toate aplicațiile, sisteme de condus. Cred că aici era alea. Sisteme de propulsie și asistență șofer. Uite, Iconic Sounds. Ăsta e sunetul ăla, știi? La pedestraș. Da. Nu, Iconic Sounds e evacuarea aia în boxe. Da. E poți să-ți selectezi și EcoPro individual pe lângă. Sport individual. Iconic Sounds. Dar unde sunt alea, mă? Unde sunt sports displays? I don't Where are my sport displays? Că erau aici la Live Vehicle, da. Asta e cu... uite, Live Vehicle, da? Conținut, status automobil, conținut adaptiv. Da. Timp ce mergi, nu știu ce. Aplicație automobil, Live Vehicle, nu. Acum intri iar în aplicații. Dar unde sunt sport displays? Vreau să văd și o putere, chestii. Ia, dacă dai swipe, nu. Conținut, date de călătorie. Dacă te duci așa, stai să arăt în consum. Da, l-am arătat deja. Asta e. Da. E căutare imagine. Ce să cauți, mă, imagine? Aplicații mobile, ecrane, mă. Ideea e că nu mai sunt sport displays. V-ați săturat de sport displays. Da. USB-A pentru conectivitate, USB-C pentru încărcare, în spate ai USB-C, Apple CarPlay doar wireless, din câte știu. Nu mai poți să-ți alegi cu fir, ceea ce e nașpa, pentru că acum obligatoriu ți se va încinge telefonul când vrei să o... Hai că e ok, e solidă. Ok. Obligatoriu ți se va încinge telefonul pe Apple CarPlay wireless când îl folosești și îl mai bagi și la încărcat pe fir sau fără fir, se încălzește și așa. Se încălzește când trage curent și se încălzește când dă curent. Deci o să strigi durata de viață la baterie folosind Apple CarPlay wireless, asta dacă îl folosești la drum lung cu un pacheu. Eu oricum mai puțin de o oră la volan nu stau pe zi sau pe călătorie. Așa că, uite, conectare dispozitiv. Da. Ia hai să încercăm să mă conectez. Că la BMW-uri era greu pe Apple CarPlay. Căutare dispozitiv, ia să vedem. Cât de ușor e să-ți conectezi telefonul la Apple CarPlay pe Lucis Phone. Lucis Phone. Lucis iPhone SE 2020. Așa. Conexiunea este stabilită. Conectare dispozitiv nou. Solicitare conectare respinsă. Bă, de direct. Forget device. Pairing unsuccessful. Unsuccessful. Așa, căutare dispozitive, BMW, Luci și BMW. Ia să vedem. Pair, allow. Să vedem dacă se colectează până când ajungem în parcare. Utilizare CarPlay. Hai. Folosiți ai Siri. Activare și continuare. Am dat din greșeală pe altceva. Activare și continuare. Am dat pe anulare din greșeală. Continuare. Se așteaptă așteptare dispozitiv mobil. Use CarPlay. Bă, câte setări trebuie să-i dai, bă, să conectezi odată telefonul?
Hai. You can do it. Hai. Ălau! Ia uite-mă, vis. Ia uite-l, mă. Apple CarPlay pe iOS 16. Da. Și ia Waze-ul cât de calitativ e. Da. Și îți mănâncă baterie în prostie, că deja mi s-a închis telefonul. 48%. iPhone. E, iPhone. De ce mișto se vede Waze-ul? Waze-ul. Mie, stai un pic să-l închid. Waze-ul de aici. Asta pe confort. Vezi că nu frânează pe măzga asta. Cum nu Ai frânează? văzut cum a intrat ABS-ul și cum te duce? Păi a intrat ABS-ul. Păi da, și dacă lăsam piciorul în frână în continuare, nu cetinea, pentru că nu are aderență. Încetinea. Ai pornit avarie tu sau le-ai pornit singură? Le-a pornit singură. Datorită frânării de urgență. Din cauza. Bă, nu vreau, mă, Waze-ul, să-mi bat piciorul. Foarte bine, mă. Măi, nu trebuie. Și a ieșit și soarele. Google Maps. Merge oare? Merge. Merge. Nu merge. Uite, Merge. frumos, 12 inch, ecran mare, wide, așa cum trebuie. Nu-mi plac ecranele verticale, știi? Adică Mai practice, da. prefer curbarea de la ecranul ăsta, deși e un pic ciudat pentru pasager, știi? Decât un ecran vertical, că nu-mi place niciuna, asta e altă chestie. Dar mișto că ai climatizarea. Ia operează meniul de consum, să vedem ce cifre ai scos. La cum ai mers cu ea. Acum am mers eu cu ea. Păi cum ai mers, exact, ca o Cât dai zi un consum? 12. 10, Dă-i pe caută pe acolo, hai. 11, 2. Bine, totuși e bine pentru Nu, cum de la ultima alimentare, stai. Nu, ia de pe ultima călătorie, de la ultima pornire. De la începutul călătoriei. Ăsta, 11 cu 4. 11 cu 4. La cum ai omorât-o nu e mult. Nu e mult, e bine. E bine. Pe curând, așa scrie acolo. Asta spunem și noi. Asta spunem și noi. Fă tu încheierea. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, a dat soarele. Acesta a fost episodul cu BMW Seria 3. Un moment de reculegere pentru toate lucrurile pe care BMW le-a eliminat și le-a pierdut. Dar cu toate astea a reușit să facă o mașină care, unul, e bună din punct de vedere calitativ și, doi, încă mai are un pic de fun to drive în el, așa, un pic de... Fun to drive este. Da, volanul prea gros. Da. Păi pentru mânuțele alea este prea gros. Mânuțele mele! Așa că, mulțumim proprietarului care ne-a adus mașina. Mulțumim vouă că ne ascultați și ne urmăriți. Dați un follow și un like la Mașini cu Luci Popa și Automaster și Mihai Popescu. Îmi bate soarele foarte tare în ochi, de asta stau așa. Ne vedem data viitoare. Nu uitați de mașinilachie.ro. Eu vă pup, vă iubesc. Vedem cu bine. Ne vedem Bye, bye. cu cel mai bine. Pa!